teme. Cum vedeți, echipat. Bună ziua, dragilor! Vă salut pe toți! Rider și nu numai. Am ajuns în Casablanca și am pus microfoanele. După un drum de 3 ore, dar am stat destul de mult prin parcări. Am zis că nu mai filmez, că mă doare foarte tare gâtul și abia vorbesc. O să mă duc către moscheea pe malul Atlanticului. Azi noapte am pătimit, transpirat grămadă. Și ce-i culmea, că ratul ăsta de la un cap la altul are diferențe de 10 grade. Când am ieșit pe autostradă, gata, trebuia să plătesc. Foarte mult de 8 euro pentru nici 200 de kilometri de autostradă, unul de alta. Și acolo erau 37 de grade. Am plecat din parcare, un pecol la 30 de kilometri, erau 39 și m-am mutat vremea la Casablanca. Arăta 27, 28, 28 mare. Am atâția kilometri, scad așa de mult. Și vin. Și tot nu scad. E, iată că au căzut. Sunt 28 afară, un oraș de și vântul, puțin rece de la ocean. Ceea ce îmi convine, da. Pe care poate numai ce l-au montat. Da, mare îngherită, altfel de oraș, mult mai verde, Casablanca, decât cele de pe și vremea, și mai rece și mai umedă. Să mă prinde la punctul de transpirat, direct la închieturi. Cineva îmi spunea că mi-a plăcut mai mult Rabatul, capitala, că e mult mai curat. Casablanca poate și mai mare decât Rabatul, e mai puțin cunoscut. Turiști, dar nu turiștii fac mizerie, că turiștii vin din țări civilizate aici. Nu vin africani. Africanii vin pentru un trai mai bun. Poate cei din mai la sud câștigă ceva suplimentar pe aici. Sau șansa să treacă în Spania. Ei, și aici deja sunt 27, altfel îndur semaforul. Casablanca. Ce-mi plac ăștia care merg între două benzi, doamne. Nici nu se semnalizează, nici nimic. Dar merg între două benzi. Ui! Nu știu dacă mă duc bine. Cred că am greșit-o. Mă bag pe sub viaduct. E ca ala. Nu știu mare ăsta.
Da ce, bă? E unul cu un cross. Fără cască, cum zic cască, măcar. O protejează pe ea. De exemplu, în Rwanda, chiar dacă Africa Centrală pare mult mai săracă, ăștia, măi, dar nu mergea nimeni fără cască acolo. Sau n-am văzut eu, ca turist, mă gândeam să o pun, să nu o pun. Ăla era singurul mijloc, mai de Doamne ajută, ieftin de transport. Te deplasezi repede, te uitai la casca, o pui în cap, iei păduc, nu iei păduc, n-am avut nicio treabă. Ele am pus după ce am pus pe prima dată, prima cască, n-am mai avut probleme de jegul de pe ea. Adică dacă ești prea pretențios, n-ai ce căuta, nu? Figuri. Dar figurile alea plătești. Să ai. Dacă vrei să mai simți cum trăiesc, fii mai aproape de oameni. Ca și ei nu pot, nici eu, chiar dacă îmi place, nu pot să trăiesc ca și ei sau mă duc oriunde din mai multe puncte de vedere. Că odată mâncarea, nu mă duc aici, habar n-am ce cu asta, unul peste, unul pe lângă. Unul cu semafoare, cred că unul fără. Dacă vrei înainte, da, m-am prins acum. Deci dacă mergi înainte, nu stai, te bagi pe sub viaduct. Mă uit spre vest și în direcția aia mergem. Se văd norii peste ocean. De-aia e mult mai rece aici, că și plouă mai des. Și vede așa, nu e atâta praf în primul rând, deși pe mașini. Cine știe cum o fi pe în jur. Dar în Marrakech erau străzi multe neasfaltate. Nu te uiți la mine sau ce fel? Băi, cum se conduc ăștia? Nicio grijă, mă. Nicio grijă. O ieși să dea în mine. Pe unde mă duc? În față. Uită-te și la asta. Băi, fratele meu, mă, și eu mă duc înainte. Ia de pe... Ce nu te-ai băgat, mă? Nu te-am lăsat eu. Și femeie. E, ceva să de fain în față, o clădire. Mă pare mai ordonată ca Marrakechul. Cel puțin așa mi se pare. Mai înghesuit, mai stil, mai european un pic. Sensul că arhitectura e amestecată și cu clădiri toate galbene ca nisip. Mai vezi și alb și albastru și mă fac sens să o fac stânga. Și n-a stricat să mă duc în față. Ceva catedrală. Uite-l și pe ăsta. Băi, pe mijloc acum. Hai că mă duc pe unde mi arată GPS. O frumoasă strada aia, vezi? Da. O să mân mai încet, sper că nu deranjez pe nimeni, ca să se vadă frumosă zona asta. Am verde, dacă nu se bagă nimeni. Prioritatea e așa. Nu trebuie să-mi pun vizibilitate mai bună la Maps. Nu pot, din păcate, nu, dacă îmi dau mânușa jos la telefon. Bă, e a doua oară când o scap.
E verde la mine, da? Așa, ați văzut? Acum e roșu. Eu trebuie să stau. Aia, mai frumoasă Casa Blanca decât ce am văzut, ca și orașe. Arhitectură mai, nu așa africană. Și așa trebuie să am grijă. Bă, dar nu înțeleg pe ăștia. E pietonii, trebuie să pune apucă, mă, nu? Oh, ce faine blocuri, deși va pune praful pe balcoanele astea așa înclinate, partea de sus. Arată urât până la urmă. Da, mă, altfel mă plimb prin oraș. Uite, în plus, e relaxantă circulația, cel puțin pe zona asta. Altă viață. 24 de grade, extraordinar. Păi rime, lume. Ce vreau să-mi fie frig? Păi, nu poți să faci baie la ocean mai. La 24 de grade, dărdăi. Bă, ce e aici? Nu știu ce-i. Aia veneau ca turcii. Ca tătarii dădeau. M-am oprit. Așa, mă duc. Poate puneai frână, dar prea târziu. Aici apare mai african un pic. Către ocean. Am zis că poate fac baia la ocean. Unde, mă? De la ce temperaturi vin eu? Nu-mi vine soare. Poate să bag picioarele acum, nu. Și motorul parcă îi place mai la răcoare. Uite, e verde, ei au roșu. Cât de mici fac asta? Antrenament. Nu ce tulburi aici. Către ocean. Nu cred că o să am vizibilitate bună la moschee, dar am zis că filmez ceva, da. A venit un nor de pe ocean și nu se vede mai nimic. Frumusețe de moschee și ce pe lângă. Nu se vede din cauza ceții. Poate vin ori mai târziu, poate dacă se lasă, ori spre dimineață. De dimineață mai bine. Nu e nici lume. Vin la ora 8. Da, și ziceam că vă arăt motorul. Asta este. KTM, nu că nu l-ați mai fi văzut. KTM 190. Deci, cu ce să încep? Cum vedeți, echipat. Geanta asta s-o cam dus pe partea asta, trebuie să o strâng. Așa. Ce mi-am pus față de standard? Parbrizul ăsta era. Vedeți, ăsta l-am luat de la Turachtech și l-am luat suplimentar ca să nu mă bată vântul în cască pe fiindcă casca are chestia asta, nu știu cum e, acoperitoarea asta. Am uitat cum îi zice. Ce mai e față de standard? Manetele de frână și ambreiaj față de cele care erau mult mai mari și de aluminiu. Astea alte sunt mai mici, mai ușor de tras.
protecțiile astea la mâini cu aluminiu, barele astea cu proiectoare. Am zis că față de standard aici era îmbinătura care nu le puteam pune, cele superioare de la Tura Tech de aici, care veneau și până aici vindeau undeva jos. Așa. După aia mi-am pus talpa asta suplimentară mare. Astea mi le-am pus, care cauciucurile alea pot fi date jos să mergi mai ușor pe off-road. Cum ați văzut, scutul ăsta care acoperă foarte bine partea de jos tot și rezervorul. După aceea am pus masca aia la radiator și blocajul ăla de jos pe disc care se vede. Deci proiectoarele, ăsta de pus telefonul, seamănă cu quad lock, dar nu e quad lock, nu știu dacă e mai bun sau mai rău. Geanta asta am luat-o tot de la ei, nu prea mă place, că pentru mine e foarte înalt aici, ating cu coșul pieptului. Mi-ar fi plăcut una invers să fie așa mai mică aici, dar mă rog, poate ne vedeam mai la parbriz după aia. Așa. Cutiile astea și restul de cutii și ale laterale, am forțat, o să cam distanțat. Toba Krapovici. Am pus cric central. Mi-a recomandat să-mi pun și bun, unde ai de mers. O ridici și poți să-ți ungi lanțul, să faci ce vrei cu el. Protecția asta aici. Și chestii mărunte și mici. Asta e interesant pentru mers pe off-road, care îți blochează ca un telescop, care îți blochează ghidonul să nu facă dreapta-stânga foarte puternic. Am așteptat o grămadă după el, poate ați mai văzut și la alții. Îți ține ghidonul destul de vertical, sau mă rog, pe direcție în față, atunci când dai în pietre. Așa, suportul pentru Garmin l-am cumpărat de la SV Motech și mi l-am montat eu. Trebuie să dau toată masca asta, tot farul jos. Am protecție pentru far de plastic, asta e standardizată. Mai sunt din alea grătare, dar nu poți merge pe Europa cu ele, că poate iau din puterea luminii. Și casca, un LS2 cu cardul ăsta, că deodată nu mă ascultă, poate m-ați auzit, nu știu, face figuri acum, am și prea multe, toate îmbărlegate. E bună casca asta, nu pot să scuip, nu pot să scuip. Să dau jos să scuip dacă am dorința de a scuipa. Și frumusețea de moschere, care nu prea vedem acum la ora 2 după masă aici la Casa Blanca. Vedeți, e destul de joasă, că eu am coborât-o, am cerut să mi se coboare din acest telescop sau pistonul din spate, da? Și ce mă, cu șaua asta, nici asta merg, e una coborât, scobit așa. Nu mă doare fundul de la ea, chiar dacă poate față de una de confort ar fi mult mai interesant. Acestea fiind spuse, poate dacă mai îmi vine ceva în minte, cum arată motorul, nu a fost așa murdar niciodată. 5.000 de kilometri și nu l-am spălat încă. Am plecat de la locație, nu e prea multă ceață, nu se vede, ca în fața asta. Mă duc să mă mai plimb puțin, poate revine soarele, poate ajung și la cazare, mă dezechipez și apoi unii semnalizează, pe unii ghicești. Ce fac? Că fac stânga sau că fac dreapta sau... Da, bun, o luăm cam sens invers, mi se pare. Începe să se răzbune ceața asta, soarele să se răzbune pe ceață și să
Ias afară. Mă duc să mai văd o locație, poate să vede mai bine, mai sus, să zicem mai la deal, unde nu o fi așa ceață. Se urcă. Da, frumos, curat oraș, nu știu. Poate pe suburbii. Mizerie că eu am fost și prin suburbii acum. Și dincolo, mai pe centru, erau pe străzile principale, era curățenie, bulevard, da. Praful ăla totuși. Era prea mult praf să dea curățenie.